Sunt alături de domnul secretar executiv al Consiliului Național al Partidului Mișcarea Populară și președintele organizației Bârlad, și domnul Buhăiescu Romulu Zdoru și domnul Popa Marin, vicepreședinte la nivel județean al Partidului Mișcarea Populară și directorul de campanie pentru alegerile din această primăvară, vară, la alegeri locale. Aș vrea să vă relatez câteva evenimente petrecute astăzi. Am avut o ședință de colegiu județean cu o ordine de zi foarte simplă. Raportul de activitate din 2019 și pregătirea și lansarea campanii electorale, lansarea candidaților la primăriile din localitățile, UAT-urile din județul Vaslui. Pentru anul trecut am amintit prin raport creșterea semnificativă a numărului de voturi la toate UAT-urile din județ, prin cele două scrutinuri europarlamentare și prezidențiale. Și cea mai frumoasă perioadă, cea mai frumos eveniment a fost lansarea candidaților. Avem un număr semnificativ de candidați, avem etape de înscriere pentru candidaturi, pentru că cei care s-au înscris până la această dată au toată aprecierea conducerii organizației, au dat dovadă de curaj, de îndrăzneală. Cei care se vor înscrie după evenimentele se vor întâmpla la nivel național, care înseamnă stabilirea condițiilor de candidatură, alegerea primarului în două tururi, candidaturile la președintele Consiliului Județean și, bineînțeles, anticipatele, vor fi bineveniți la noi, bineînțeles că îi primim, însă vor fi mai mult încurajați de noi, cei care au candidat la momentul ăsta și sunt deja înscriși și sunt în cursă pentru primăriile din județ, toate felicitările noastre și așteptăm rezultate de la ei. Rezultatul nostru cu plus 10 pe plan județean consider că va fi în majoritatea UAT-urilor din Vaslui. De asemenea, pot să vă spun că avem șanse să avem candidați în minim 70 de UAT-uri. Mai rămân ceva comune și localități în care nu vom avea candidați pentru că vor fi alte discuții însemnând susținerea altor candidați la alte partide de dreapta, bineînțeles, fără PSD și Pro-România. Și în condițiile astea vom avea tot ceva de câștigat. Vom face alianțe electorale în teritoriu cu anumite partide, pentru că înțelegerea este următoarea. Cel mai bine clasat va avea susținerea celuilalt partid în câteva localități. Ceea ce am făcut până acum, nu avem nevoie și nu ne interesează alianțele, pentru că ne bazăm pe oamenii care îi avem. Aș vrea să invit acum pe domnul Romulus Buhăiescu să vă relateze chestiuni la nivel național. Vă mulțumesc, domnul Gangu, vă mulțumesc și dumneavoastră pentru prezența din această seară. Miza Partidului Mișcarea Populară este foarte clară. Vrem să facem o figură foarte frumoasă la aceste alegeri și să creștem în următorii 4-5 ani.
Pentru că se anunță deja câteva erori masive la Bruxelles. Domnul Traian Băsescu, europarlamentarul nostru, taxează deja erorile în ceea ce privește Green Deal-ul, armata europeană, ruptura față de America și, nu în ultimul rând, neglijarea fermierilor din estul Europei. Avem în față un viitor pe care dorim să ne-l construim singuri și nu ne dorim să așteptăm să vedem ce se va întâmpla. Acest lucru, cu siguranță, va trebui să-l facem prin depunerea unui efort susținut, plin de tinerețe și plin de implicare. Partidul Mișcarea Populară este un partid înființat de un președinte vizionar, în persoana domnului Traian Băsescu, care predă ștafeta și își dorește să se reenergizeze prin oameni tineri, precum Eugen Tomac, Mihail Neamțu, Teodor Paleologu, Adrian Papahagi. Viitorul construim noi și nu vom aștepta, repet, să vedem ce se va întâmpla. Partidul Mișcarea Populară este un partid al patrioților cu rădăcini adânci în etosul românesc. Ne dorim unirea cu Moldova, vrem să anulăm consecințele pactului Ribbentrop-Molotov, vrem să exploatăm resursele energetice ale Mării Negre, ne dorim să modernizăm satul românesc. Țintim să fim a treia forță politică pentru a duce schimbarea mult așteptată. Promovăm în toate UAT-urile pe care le avem în județul Vaslui oameni implicați, chipzuiți și orientați spre rezultate. Promovăm oameni care vor lăsa ceva în urma lor după ce vor fi 4 ani la primărie. Cum vom face treaba asta? În acest moment există deja programe de dezvoltare făcute la nivel de județ, făcute la nivel de municipii. Le-am transmis candidaților la primării că aceste documente sunt primele documente pe care vor trebui să le citească, vor trebui să înțeleagă ce s-a făcut până acum și să continue, sau, acolo unde nu s-a făcut nimic, să ia toate aceste acțiuni și să le concretizeze. Aceste studii, pe de altă parte, au costat foarte mult, dar, din păcate, anumiți primari și consilii le țin undeva ascunse, fie din incompetență, fie din reavoință. Le-am transmis primarilor că aceste subiecte sunt subiecte importante de discuție în momentul în care vor întâlni oamenii din orașe, municipii și comune. Aceste discuții vor trebui făcute față în față cu oamenii, nu trebuie să le fie rușine, nu trebuie să le fie teamă. Le-am transmis astăzi împreună cu ceilalți colegi că este momentul în care noi, Partidul Mișcarea Populară, trebuie să ne facem văzuți. Trebuie să ajungem în primării, trebuie să ajungem în consilii, pentru că numai așa putem să aducem bunăstarea socială și economică a cetăților pe care dorim să le conducem. Feedback-ul primit din partea candidaților noștri a fost unul extrem de pozitiv, a fost o atmosferă de îmbărbătare și suntem convinși că vom avea rezultate foarte bune la următoarele alegeri. Vă mulțumesc! Am să dau cuvântul și domnului Popa Marian, explica puțin cum avem de gând să organizăm aceste alegeri. Bună seara de acum și mă bucur că mă revăd cu unii dintre foștii mei colegi de presă. Legat de pregătirea campaniei, nu e așa tema? Da, legat de pregătirea și desfășurarea campaniei împreună cu staful partidului, cu toți colegii noștri de partid care au avut curajul, cum a precizat domnul Gangu, să candideze, am stabilit un program
destul de vast și o strategie pentru toată perioada campaniei, nu este obligatoriu să nu acceptăm propuneri care vin de mâine, chiar până în ultima zi de campanie. A să punctez doar câteva lucruri ce nu vom face în această campanie. Nu vom merge cu atac la persoană, da? Nu vom face promisiuni de șarte, nu vom face angajamente în fața cetățenilor pe care noi suntem convinși și conștienți că nu le putem realiza în momentul în care o să ajungem pe postul de primar, viceprimar sau consilier în UAT-ul în care candidăm. Dar vom face cu atenție o analiză a sumelor de bani cheltuite la anumite UAT-uri, în investiții, bani care s-au băgat în sistemul de învățământ, nu dau mai multe detalii, în infrastructură, aducțiuni de apă care s-au făcut la inițiativa PSD-ului, cu sprijinul PSD-ului, de firmele, nu dau nume ca să nu facem publicitate, dar presa le știe foarte bine, comunele, unde s-au investit sume colosale în aducțiune de apă și nici la ora actuală nu curge o picătură de apă. Aceste lucruri în campanii nu o să le putem neglija, nu o să putem lăsa să fie îngropate acolo. Vom pune întrebări de bun simț, vom încerca să găsim și soluții, cât ne vor ține puterile, pentru a rezolva și pentru a le pune în fața cetățeanului să poată să le exploateze. Alte detalii legate de campanie, nu-i cadrul să le prezentăm acum, așteptăm întrebările dumneavoastră, în limita posibilităților și a bunului simț, vom da răspunsurile cuvenite. Mulțumim! Da, da. Este un slogan al partidului la nivel național pe care noi nu vrem să devină numai slogan, am vrea să fie realitate. Deci nu vrem să luăm în glumă sau ca un slogan așa, să ne aflăm în treabă. Noi vrem 10 plus sau plus 10 la majoritatea OAT-urilor, dacă se poate. Și bineînțeles primari, cât mai mulți. Sigur că da. Sigur că da. Dacă o să doriți, o să puteți să luați interviuri fără probleme. Îl avem pe domnul Eugen Tăbăcaru, la Vaslui, domnul Eugen Tăbăcaru și pentru municipiul Bârlad, domnul Ștefan Onilă, domnul inginer Tăbăcaru și domnul profesor Onilă. Cei doi oameni sunt oameni ai locului, Eugen Tăbăcaru. La Huș încă nu am stabilit, la Negrești încă nu am stabilit, dar uitați-vă din oraș. De Murgeni. Uitați-vă, este domnul jurist, domnul Dan Cojocaru, un om tot al locului. Oamenii care știu localitatea, știu problemele din localitate. Ascult. Până acum sunt înscriși în jur de 30 de candidați. Încercăm ca până la sfârșitul lunii, după cum ne-am pus în plan, să ajungem la un 60 de candidați și după cum v-am mai spus mai devreme, am dorit să avem 70 de candidați în tot județul. Poftiți. Pentru Consiliul Județean încă nu am stabilit lista. Este în discuții. Până la jumătatea lunii să spunem aprilie veți afla Consiliul Județean și candidați. Candidatul. Păi asta v-am spus mai devreme, veți afla. La fel, la fel, până la jumătatea lunii aprilie veți afla și candidatul la președinția Consiliului Județean. Poftiți, dacă aveți întrebări pentru colegi, pentru că, poftiți, spuneți. Da. Păi, în avans, o posibilă alianță punctuală cu ALDE, să spun, da? ALDE nu este partid de stânga. ALDE e partid de dreapta, de joacă pe stânga, de asta
Bine, că este stoțocămil, este cu totul altceva. Însă, este un partid de dreapta. Nu este tot din malință cu ALDE, pentru că este un partid de dreapta, ideologie de dreapta. Că ei formează și au format o echipă și încearcă iarăși să formeze o echipă cu PSD-ul, care este un partid de stânga, vă dați seama că nu putem face o alianță locală model ce a fost liberal cu PSD în trecut. Contravin ideilor noastre politici, eu cel puțin sunt un om de dreapta. Nu am cum să devin la anii ăștia struțocămilă. Vă ascult. Sau colegii, dacă vă rog. Mai puneți întrebări și la colegii mei. Cei care sunteți acum în prezidiu, la cine să candidați? Eu am să candidez la Consiliul Local și la Consiliul Județean. Ca virgulă consilier. Vă spun de acum. Nu e decis încă. Nu m-am decis încă. Este invitat să candidez, însă... Nici în situația mea decizia nu este luată. Păi ce să facem, domnule? Mergem pe principiul piramidei, Teo. Să consolidăm baza și stabilim după aia vârfurile. Pentru că știți, eu am intenții să candidez, dacă nu am susținere, ca să mă aflu în treabă, dacă nu am șanse. Susținerea alegătorilor. Alegătorilor, nu a membrilor de partid, pentru că membrii de partid, de atât ce mă păstrează într-o funcție, mă gândesc că m-ar aproba. Poftiți. Noi avem măsurătorile vechi. Măsurătorile vechi însemnând cele două rezultate, cele două scrutinuri, la care am văzut o creștere. Ca să vă dau un exemplu procentual sau dacă vreți în cifre, la Vaslui am avut o creștere de la un scrutin la celălalt cu 200 de voturi, cu 200 de voturi în conțile în care au fost prezenți la vot pe Vaslui 800 de voturi de alegători. Asta înseamnă o creștere de 25%, interpretată normal. Corect? Da. Dacă mai doriți exemple, vă dau exemple. Nu? De la Negrești, de la 50 de voturi, un rezultat slab, 4-50, au avut 150 de voturi la prezidențiale, însemnând 7,5%. La fel, o creștere semnificativă. Poganești. Sunt unități administrative, organizații, de fapt, în care au crescut de la o etapă la cealaltă. Vă pot spune, de exemplu, la Șuletea. Vă pot spune la Puiești, vă pot spune la Dragomirești, la Pogonești, la Pungești. Sunt mai multe OAT-uri care au crescut, asta însemnând că au avut o conducere bună de partid, oamenii au fost convinși de către noi că suntem oameni serioși și știm ce vrem să facem în OAT-urile respective. Asta este explicația, nu altceva.